Echipamentele KN de la Reon. SIGEP, un eveniment de neratat pentru profesioniști. Ambalajele, inovații biodegradabile. Exportul de cereale din România. Morile de apă de la Rudăria. Bine v-am regăsit la Baking News, sunt Ana cu știri proaspete pentru profesioniștii artei albe. Abonați-vă la canalul nostru! Dacă în urmă cu 10 ani echipamentele performante oferite de compania Reon erau prohibitive pentru piața de profil din România, în ultimul timp calitatea tehnologică de neegalat a convins și producătorii autohtoni. În anul 2022, compania Reon a vândut pe piața din România echipamente în valoare de peste 1 milion de euro, printre care și o linie complet automatizată pentru pizza. Echipamentele KN create de compania Reon sunt mașini compacte cu ajutorul cărora se pot realiza produse alimentare cu umplutură în 2 sau chiar 3 straturi. Sunt potrivite pentru produse cu consistențe diverse, cum ar fi aluatul de prăjituri, crema de ciocolată, biluțele de orez, moci, brânza, cartofii sau chiar carnea tocată. Se pot folosi în cofetărie, patiserie, panificație pentru formarea diverselor produse cu umplutură, cum ar fi fursecuri sau găluște cu prune, dar și pentru produse alimentare precum chiftele umplute, colțunași, chiși. De asemenea, echipamentele KN sunt adaptate să formeze produse bicolore tip mozaic, spirală sau produse răsucite. Cu ajutorul echipamentelor KN complet automatizate se poate obține o varietate nelimitată de produse alimentare și de cofetărie cu specific internațional.